De care de pe Bubu? Bubu! Prinde pe asta, mama. Mai dau una asta. Uite, una micuță frumoasă. Uite acum prinde-o. Opa! Opa! Nu pici, nu, e moale! E moale! Uite, moale. Uite, mama. Eu! Ai nimerit-o! L-ai nimerit! Da, te-ai nimerit? Nevastă mea. O lovit cineva. Mama, prinde-o! Prinde-o! Prinde-o, mama! Prinde-o, mama! Prinde-o, Maia! Ce mai avem experiență! Da! Mama! Bemet. Mama! Mama! Prinde-o! Bemet! Așa? Dai în sacră ta, băi! Uite ce fac. Maia, prinde-o! Cam rece! Mă gândeam... Este o problemă, trebuie să asta.